Băi, mă trage păr, bă, mai vânătăi îți fac tati aici. Te umplu de vânătăi. Te umplu de vânătăi. Ce faci, tati? Ai obosit, mă, șmecheria? Unde-i Răducu? Unde-i Răducu? Hei, da, acolo ești. Ce avem aici? Ce avem aici? Ce aici? Ce grăsimea asta, tati? Ce grăsimea asta? Un bulănoș. Ce grăsimea asta? Un bulănoș.